Iuliu Maniu Residence, o locuință nouă într-o zonă de excepție a Aradului. Iuliu Maniu Residence este un ansamblu de apartamente noi în care confortul se regăsește atât în interior cât și în zona în care este localizat. Aflat lângă malul Mureșului și la 5 minute de centrul orașului, poziția acestuia este ideală. Progresăm rapid. În momentul acesta pregătim turnarea plăcii peste etajul 2 și demarăm în scurt timp lucrările de compartimentare a spațiului interior. Profită acum de prețurile de lansare ale proiectului Iuliu Maniu Residence la apartamentele cu 2, 3 sau 4 camere și află mai multe informații programând o vizită la numărul de telefon 0771 541 151. Iuliu Maniu Residence. Mai mult pentru tine.